găsit, oameni buni, la o nouă emisiune. Elicoptere israeliene au atacat în această după-amiază ținte din fâșia Gaza și din nordul orașului, inclusiv o clădire în care se află sediul serviciilor de securitate palestiniene. Clădirea este situată în apropierea biroului președintelui autorității palestiniene, iar seara Arafat atacul s-a desfășurat după câteva ore de la reîntoarcerea premierului israelian, Ariel Sharon, care și-a întrerupt vizita în Statele Unite după atentatele de sâmbătă și duminică. Liderul palestinian Yasser Arafat se află la Ramallah. În decurs de 12 ore, în Israel, au avut loc două serii de atentate sinucigașe comise de palestinieni kamikaze și soldate cu cel puțin 31 de morți și peste 220 de răniți. Reacția internațională rapidă survine ca urmare a faptului că acesta este un eveniment fără precedent, atât în istoria statului Israel, cât și în cea a raporturilor sale cu palestinieni. Este primul subiect de dezbatere din această seară. La fel, avem două alte subiecte pe ordinea de seară, să-i spunem. Tratatul român-rus, semnarea tratatului, negocierile și semnarea tratatului cu Rusia și la fel, cazul Antonescu, am mai discutat despre acest declarație, vă aduceți aminte de acele declarații făcute de premierul Adrian Năstase în America, au apărut și alte informații legate de acest caz și mai ales modul în care vede guvernul României rezolvarea acestei probleme. Să sperăm că vom avea timp să dezbatem toate aceste subiecte. În studio se află invitați domnul Octavian Paller, domnul Adrian Cioreanu și domnul Florin Constantiniu. Așadar, trei teme de dezbatere. Sper, încă o dată spun, să avem timp suficient pentru a le dezbate. Începem cu acest subiect care este cel mai fierbinte, problema din Orientul Mijlociu. Domnule Constantiniu, puteți să faceți pentru telespectatorii noștri un scurt istoric al zonei și al conflictului, practic. Palestina este leagănul poporului evreu, adică acea țară făgăduită potrivit Vechiului Testament de Dumnezeu evreilor. Și asupra acestei arii s-au exercitat diverse stăpâniri care au perturbat evoluția societății locale. Dintre ele, aș aminti aici stăpânirea romană, care a lichidat definitiv structurile politico-teritoriale care se creaseră în spațiul palestinian și care mai mult în anul 70 a distrus templul din Ierusalim, era de fapt cel de-al treilea templu al lui Rod, de la care a rămas numai zidul acela pe care noi îl vedem câteodată la televizor, în fața căruia evreii, de aceea se numește zidul plângerii, vin de se roagă și își spun băsurile. În perioada 636-640, teritoriul acesta palestinian, care însă fusese golit în bună măsură de populația autohtonă izraeliană, pentru că toate aceste cuceriri au dus la dislocări de populație și la o dispersare a evreilor, la o diaspora evreiască, așa și explică de ce evreii sunt răspândiți în atâtea colțuri ale lumii. Prin urmare, în anii 636-640, teritoriul acesta a fost cucerit de arabi. Și din momentul acela începe o implantare de populație arabă. La început, relațiile dintre evrei și arabi nu erau tensionate. E de menționat chiar că în primii ani ai propovăduirii de către Mahomed a noii sale religii, și mahomedanii și izraelienii se închinau cu fața la Ierusalim, pentru că Ierusalimul era un oraș sfânt și pentru arabi. La sfârșitul secolului al XIX-lea se manifestă mișcarea sionistă, adică această mișcare care a fost întemeiată de un publicist ungur, Herzl se numea, un evreu ungur de fapt, care a fost puternic impresionat de curentul acesta antisemit care s-a manifestat în Franța în timpul afacerii Dreyfus. Era vorba de un capitan evreu care era acuzat de spionaj. Atunci Herzl și-a pus problema în felul următor. Evreii care trăiesc răspândiți, în fiecare din țările în care ei locuiesc, există curente antisemite mai mult sau mai puțin puternice. Ar trebui să aibă un cămin național care să-i protejeze împotriva acestor manifestări antisemite. Și în 1896 a scris o carte pe această temă și după aceea s-a considerat că pământul acesta
istorică al evreilor, care era Palestina, era locul cel mai potrivit pentru un cămin național evreiesc. La sfârșitul, spre sfârșitul primului război mondial, la 2 noiembrie 1917, ministrul de externe al Marii Britanii, Lordul Balfour, a dat o declarație în care anunța intenția Marii Britanii de a crea un astfel de cămin. Dar fără, aici este extrem de important, fără a leza în vreun fel interesele populațiilor neizraeliene, adică a populației arabe. Și cum la sfârșitul primului război mondial englezii au primit din partea Ligii Națiunilor ca mandat teritoriul acesta palestinian, ei pe de o parte au încercat să pună în aplicare această lege, dar această declarație, dar cu foarte mari rețineri, pentru că rezistența arabilor era foarte puternică. Și în condițiile acestea de tensiune interetnică, au apărut și primele organizații teroriste evreiești, pentru că la început evreii au trebuit să lupte împotriva arabilor și împotriva... În ce an se întâmplă asta? În 1936-39 s-au creat cele două organizații, Haganah și Irgun. După al doilea război mondial, după ce evreii trecuseră prin experiența aceasta tragică a Holocaustului, evident că problema căminului național se punea din plin. Atunci, ONU a decis în 1947 ca teritoriul Palestinei să fie împărțit între evrei și arabii palestinieni. Precizez așa pentru telespectatori că atunci când noi vorbim de palestinieni, este vorba de arabi care locuiesc în Palestina istorică. Teritoriul acesta al statului palestinian nu era un teritoriu unitar, adică el se repartiza în felul următor, era partea de nord aici, în jurul Nazaretului, apoi zona aceasta de pe malul de vest al Iordanului, care se numește Cisjordania, pentru că în dreapta era un regat arab al Transjordaniei, și fâșia Gaza, adică zona aceasta care noi vedem aici colorată cu galben, dar care se prelungea cu o altă fâșie de-a lungul frontierei dintre noul stat izraelian și statul egiptean. Deci acestea erau structurile teritoriale ale statului palestinian. Niciunul din statele arabe vecine nu a vrut să recunoască statul Israel. De altminte, lumea arabă a refuzat existența statului Israel, și atunci cum s-a proclamat statul Israel în 1948, Siria, Libanul, Transjordania și Egiptul l-au atacat. În cursul acestui război, Israelul a ocupat o parte din Negev, iar Transjordania a ocupat Cisjordania, formând în felul acesta regatul Hașemit al Iordaniei, iar Egiptul a ocupat fâșia Gaza. A venit al doilea război între Israel și Egipt în 1956, când evreii au ocupat Sinaiul, dar pe urmă au trebuit să-l evacueze, și în sfârșit marea biruință izraeliană din 1967, războiul de 6 zile, când evreii au ocupat regiunile Golan, care aparțineau Siriei, au ocupat Cisjordania și au ocupat fâșia Gaza. Deci aceasta... Și Ierusalimul Vechi. Și Ierusalimul Vechi, pentru că inițial în 1948, când s-au făcut această împărțire între statul Israel și statul palestinian, se hotărâse ca Israelul și Betleemul să fie o zonă internațională. Pe urmă, în cursul războiului, evreii au ocupat o parte din Ierusalim și în 1967 au ocupat Ierusalimul complet. Din momentul acela au declarat că de acum înainte Ierusalimul va fi capitala statului Israel. Când s-a înființat statul Israel? În 1948. În 1948. Și ultimul război Israel-Arab a fost în 1973, iar după aceea, prin strădaniile lui Henry Kissinger, care a jucat un rol extraordinar în această diplomație navetă între capitalele arabe și Israel, și mai ales prin strădania lui Jimmy Carter, s-a ajuns la semnarea primului tratat de pace între Israel și un stat arab, în speță cu Egiptul, unde președinte era Anwar Sadat, dar care a trebuit să plătească cu viața. Bun, între timp a fost semnat un alt tratat cu un stat arab. Și, în sfârșit, în 1993, în urma acordurilor de la Oslo, statul Israel a acceptat ca în fâșia Gaza
Și în Cisjordania, în zona Erihonului, să existe o bază teritorială pentru această autoritate de tranziție palestiniană în perspectiva înființării unui stat palestinian. Ultima întrebare și după aceea să trecem la subiectele de la ordinea zilei. Spuneți-mi, vă rog, în momentul ăsta, reprezentanții autorității palestiniene, unde văd înființarea statului palestinian? În care regiuni? În cele care de care amintează dumneavoastră? În fâșia Gaza și în toată Cisjordania. Dar vreau să precizez că aici, în rândul arabilor palestinieni, în afară de autoritatea de tranziție, care teoretic recunoaște statul Israel, există un șir întreg de organizații extremiste, fundamentaliste, arabe, precum este Hezbollah, Jihadul Islamic, Hamas, Frontul Popular de Eliberare a Palestinii, Frontul Popular Democratic de Eliberare a Palestinii, care refuză net existența statului Israel. Prin urmare, acești arabi sunt hotărâți să lupte până când îi vor expulza pe israelieni din Palestina istorică. Care înseamnă fâșia Gaza și... Nu, aceștia luptă nu numai pentru Cisjordania, luptă pentru toată zona. Pentru toată zona, da. Domnule Paller, cum credeți că s-a ajuns astăzi la această, să spunem, stare de criză majoră? A fost vorba de atentate, sute de morți, cum s-a întâmplat până acum, riposta armatei israeliene asupra teritoriilor autorității palestiniene. Evenimentele astea dramatice, sângeroase, arată că terorismul ca patologia istoriei nu e deloc ușor de combătut. Eu cred că nu e deloc forțat să regăsim în ce s-a întâmplat acum aceleași semnificații ca în cele petrecute la 11 septembrie în America. Și cred că putem face o comparație, mă rog, simplificând, evident, lucrurile. Aceleași crime oribile au avut loc, care au aruncat atunci America, acum Israelul, în stare de șoc. Aceiași sinucigași, aceiași teroriști, kamikaze, da, aceleași justificări, pentru că, să reținem, islamul condamnă sinuciderea. Și în același timp, iată, sunt atâția care se sinucid comițând acte teroriste. Asta pentru că se creează o anumită ambiguitate, care este cultivată chiar de aceste organizații teroriste, care zic că respectivii nu sunt sinucigași, ci sunt martiri, din punctul de vedere al organizațiilor acestea teroriste, Jihadul Islamic, Hamas și așa mai departe. După părerea mea, poate exista chiar o legătură secretă între ce s-a întâmplat în America la 11 septembrie și evenimentele de acum. Se poate discuta în ce măsură Arafat este vinovat de escaladarea actelor de terorism sau nu este, poate n-a făcut ce trebuia, asta se poate accepta, poate a fost chiar complice. Oricum se vorbește de înlăturare, evident, adevărat, însă numai o parte a guvernului israelian vorbește de înlăturarea autorității palestiniene și de... desfințarea, practic. Și de înlăturarea lui Arafat, numai că aici se pune problema riscului de a aduce mai răul în locul răului. De ce zic asta? Pentru că nu-i deloc exclus, nu-i deloc exclus, vă părerea mea, ca aceste organizații teroriste, Hamas și Jihadul Islamic, să fie de conivență cu, mă rog, ceea ce se numește simbolic organizația asta lui Bin Laden, Al-Qaeda, urmărind să boicoteze, de fapt, să avarieze coaliția aceasta adunată cu greu de americani, în care au intrat inclusiv state ca Arabia Saudită și alte state arabe, să o dinamiteze, pentru că acum aceste state vor fi în oarecare dificultate. Sigur, ele vor condamna fără îndoială și au și condamnat actele teroriste abominabile săvârșite sâmbătă și duminică în Israel, dar pe de altă parte nu își vor putea manifesta întreaga lor desolidarizare față de ceea ce s-a întâmplat de reacția
Israelului, care, într-un fel, era previzibilă. Ziceam de o paralelă între ce s-a întâmplat la 11 septembrie și ce s-a întâmplat acum. Americanii au invocat atunci legitima apărare. Au considerat actele teroriste de la 11 septembrie de acte de război, care impuneau fără îndoială o ripostă. Și impuneau, după părerea mea, o ripostă. Oricâte îndoiele am avea în legătură cu modul în care a evoluat, să zicem, războiul din Afganistan, riposta era, cum se spune, necesară, chiar pentru starea de spirit din America. Riposta Israelului era și ea, într-un fel, necesară, pentru că Israelul a intrat sâmbătă și duminică într-o stare teribilă de șoc, de teroare. S-a putut foarte multe de victime aveau până în 20 de ani, 14-20 de ani, da, dintre fără cei îndoială de acolo. Domnul Cioreanu, spuneți-mi, vă rog, credeți că autoritatea palestiniană se face într-un fel vinovată de ceea ce s-a întâmplat la sfârșitul săptămânii acolo? Dacă ne referim la OLP, eu cred că deocamdată nu avem nicio dovadă în privința unei culpabilități a lui Yasser Arafat. Ce însă cert e faptul că el s-ar putea să fie într-adevăr într-o scădere de autoritate. Yasser Arafat. Da, față de lui, evident. El are o vârstă deja. El are un trecut care, la, cum să spun, foarte glorios la rândul. El este un moderat de dată recentă, totuși. Cred că ăsta e motivul pentru care domnul Pallers vorbea că răul ar putea fi înlocuit mai rău. El este, la ora actuală, un partener de discuții. În măsura în care autoritatea lui va zlăbi asupra palestinienilor, și aici mai e o problemă pe care, și în legătură directă cu ceea ce spunea domnul Constantin, în această fâșie Gaza, de altfel foarte mică, relativ mică, 360 de kilometri pătrați, este o dinamică a populației impresionantă. Cifrele demografice sunt foarte ridicate. Se află oarecum acest fenomen la explicația intifadei, despre care auzim vorbindu-se mereu, această revoltă perpetuă. Nu chiar perpetuă, pentru că, bun, în decembrie 1987 a fost momentul ei de răbufnire și vedem foarte bine că durează până astăzi ciocnirile cotidiene, stradale, cu armata israeliană și așa mai departe. Deci este și o schimbare de vârstă în această zonă. Atât de o parte cât și de cealaltă. Atât de tabăra radicalilor. Noi generații care se confruntă. De regulă, domnule Tucă, noile generații sunt ceva mai radicale decât cele reprezentate oarecum de Yasser Arafat. Și din punctul meu de vedere, atâta vreme cât nu avem nicio dovadă deocamdată despre implicarea lui Yasser Arafat, tot ce putem este să îi urmărim evoluția în cadrul alor săi, să spună. Domnule Cioreanu, s-a vorbit de crearea unui stat palestinian. Da, a fost propunerea americană. Momentele de criză atunci când... După 11 septembrie. Exact. Dacă s-ar înființa statul palestinian, s-ar rezolva problemele din Orientul Mijlociu? O parte da. O parte cu siguranță, în măsura în care evident că toți... Ar înceta toate aceste atentate care ele nu vor înceta dintr-o dată, în opinia mea. Eu și vă întreb mai scolastic pentru telespectatori, ca să înțeleagă cât mai bine și învățăm și noi ce se întâmplă în acest... Din punctul meu de vedere, creerea, așa cum au propus americanii, a unui stat palestinian, ar fi un pas în direcția bună, evident, cu condiția ca majoritatea și evreilor, statul Israel, să accepte acest lucru, să-l accepte ca o posibilă soluție, să-l accepte ca o soluție de termen lung. Pe termen mediu nu se vor rezolva lucrurile, evident, că poate vom mai avea de face cu atentate și... În legătură cu asta, aș vrea să spun ceva. Se vede aici foarte limpede, mă rog, o anumită, ca să zic așa, ambiguitate. Ori demența terorismului orbește pe teroriști atât de mult încât nu-și mai dau seama că, de fapt, efectele actelor teroriste se întorc împotriva cauzei pentru care echipurile ei luptă. Da, probabil că dacă n-ar fi avut loc, aveți dreptate, acest... Aturile palestinienilor, multe se pierd acum. America a vorbit de multe ori despre crearea palestinian, unui stat palestinian. A urmat atentate care... Pentru prima dată un președinte american a spus Palestina. Da, da. Așa. Tony Blair, premier... Acum, de pildă, chiar dacă discuțiile dintre premierul izraelian și Bush au fost, se pare, oarecum tensionate, oricum rezervate, fără îndoială, America a dat oarecum cale liberă, făver pentru riposta Israelului împotriva Palestinei.
Ori, de aceea zic eu, nu e exclusă posibilitatea cealaltă, ca de fapt teroriștii să știe foarte bine ce au făcut, dar să facă pentru cauza fundamentalismului, nu pentru cauza pentru care să luptă moderații. Dar fără îndoială că știu ce fac fundamentaliști. Nu e niciun dubiu. Nu știu, nu, s-ar putea întâmpla să fie atât de demenți încât... Demenți sunt, dar nu și naivi, de regulă nu sunt naivi. Domnul Constantiniu, spuneți-mi, vă rog, care e reprezentarea demografică, înainte de a spune și părerea dumneavoastră despre de ce credeți dumneavoastră că s-a ajuns în această criză profundă și de ce a trebuit să ajungă la această tragedie. Care e reprezentarea demografică în momentul ăsta în Israel? Evrei și arabi-palestinieni? De la început, când s-a făcut această împărțire în 1947, frustrarea arabilor palestinieni a fost provocată de două cauze. Teritoriul care a fost atribuit statului Israel era de 14.100 de kilometri pătrați, în timp ce acel pentru palestinieni era de 11.500, deci mai mult pentru evrei, mai puțin pentru palestinieni. Dar mai mult decât această problemă de suprafață, era vorba de calitatea solului, adică pământul în zona aceasta care a revenit statului Israel era un pământ mult mai bun decât acela care a fost dat decât a fost dat palestinienilor. Inițial statul Israel atunci în 1948 era, cred că avea o populație de vreo 980.000 de locuitori, vorbesc de 48, din care doar 500 de mii erau izraelieni. Iar în teritoriul acesta care rămăsese palestinienilor, numărul evreilor era de vreo 14.000. După aceea, fluxul de populație evreiască a crescut foarte mult, fiindcă au început... Dar au și plecat mult. Bine, au plecat, dar eu pot să vă dau așa un exemplu care îl cunosc personal, a un evreu plecat din Piatra Neamț, care inițial se dusese în Canada, m-a impresionat extraordinar de mult scrisoarea lui, și care pe urmă a venit în Israel, trăia ca medic în Canada foarte bine. A venit în Israel și s-a mutat unde? În Kiryat Shmoneh, adică în zona aceasta de la frontiera cu Libanul, care era cea mai bombardată. Uh-huh. Și a explicat în felul ăsta așezarea lui acolo. Prin urmă, este pământul nostru și trebuie să ne batem pentru el. Prin urmare, nu se poate nega această conștiință extraordinară pe care o au evreii în ceea ce privește dreptul lor de stăpânire asupra acestui teritoriu. Vreau să spun în privința aspectului demografic, remarca pe care a făcut-o John Foster Dulles, care era secretar de stat, deci ministrul de externe al Statelor Unite în 1956, când a fost al doilea război Israelo-arab, de fapt Israelo-egiptean, și care a fost practic câștigat de Israel, doar că a fost întrerupt de Statele Unite prin ONU. Și Dulles le-a spus următorul lucru evreilor, guvernului de la Tel Aviv. Bine, acum ați câștigat. Ce o să faceți peste 10 ani? Pentru că creșterea demografică a masei arabe, în raport cu creșterea izraeliană, vă va strivi. E bine, în 1967 Israel a obținut o victorie mai strălucită decât cea din 1956. Prin urmare, acest decalaj demografic, deocamdată nu își spune cuvântul un plan militar. Dar ce trebuie avut în vedere atunci când vorbim de demografie? Că tocmai din cauza că statul Israel e un stat de până în 5 milioane, sau ceva în jur de 5 milioane de locuitori, da, el nu-și poate permite un război de lungă durată, un război de uzură. Statul israelian este condamnat să lupte întotdeauna în formula războiului fulger. De ce? Pentru că el nu poate să țină sub arme o parte importantă, orice stat care are o populație numeroasă, cheamă rezerviștii sub arme în cazul unui război de durată, nu? Pe când statul Israel, dacă ar chema acest rezerviști sub arme, atunci viața socială ar fi acolo paralizată. El este obligat să lupte numai în formula războiului fulger. Și din cauza aceasta, la un moment dat, Nasser însuși își dăduse seama de lucrul ăsta și a încercat un război de uzură. E un capitol foarte puțin cunoscut din confruntarea Israelo-arabă. Atunci izraelienii, când și-au dat seama că murind în fiecare zi 5-10 soldați izraelieni, lucrul ăsta va avea
în perspectivă urmări foarte grele, au amenințat cu distrugerea barajului de la Aswan. Din momentul ăla, Nasser a încetat această acțiune. Da, puteți să ne spuneți care este reprezentarea demografică acum în, în Israel? Câți arabi și câți, câți palestinieni cred și câți că, evrei? Cred că în momentul de față, cred că la o, o populație de 5 milioane, dar aici este poate că o informație care nu este tocmai la zi, de vreo 5 milioane și ceva de locuitori, cred că jumătate de milion sunt palestinieni. Deci 4 cred. Milioane și jumătate. Cred, da, cred că ceva da. Mai mulți în, în fâșia Gaza, ca atare, sunt ceva mai mult de 500 de mii. În fâșia Gaza, dacă scoatem, o trecem pe seama autorității palestiniene și nu o mai raportăm la statul Israel. Da, da, ce a controlat da. De OIL, OIL pe da, de, unii spun chiar 750 de mii da. De oameni. Domnule Constantiniu, credeți în înființarea unui stat palestinian și cât a rezolvat din acest conflict înființarea unui stat palestinian? Eu mă tem că crearea unui stat palestinian nu rezolvă imediat această problemă, din cauza că aceste grupări extremiste de care vorbeam nu acceptă coexistența celor două state, israelian și palestinian, arabo-palestinian, și în condițiile astea suntem angajați într-un cerc vicios care are ca rezultat o spirală a violenței. Pe de o parte, extremiștii organizează atentate sângeroase de tipul celor care s-au petrecut zilele trecute. Atunci Israelul este obligat, mai ales din cauza că este o presiune a opiniei publice foarte puternice, să reacționeze. Aceeași problemă care se pune și în Afganistan. Exact. Adică e problema combaterii cauzelor, nu a efectelor. Bun, eu zic să ne oprim puțin pentru publicitate și să trecem după aceea la cea de-a doua tema noastră și anume semnarea de către România a tratatului cu Rusia. Pauză și ne întoarcem imediat. I was 18 years old and I'm walking by a piano store and I looked inside and said, that's it, that'll solve all my problems, I'll become a piano tuner. 15 years into that, I decided to do something completely different with it and that was to travel to Cuba. The minute I arrived, the whole place was ringing with music. These brilliant pianists would be struggling away on these diseased old Russian pianos. I thought send a piano to Havana would be a good way to ensure that some of these pianists had something to play on. In spite of the difficulties because of the embargo, we're able to ship now 50 pianos a year. A friend of mine wrote a song called El Médico del Piano to thank me for tuning his wife's piano. So yeah, I'm the Médico del Piano. Whatever your journey, keep walking. Da, emisiunea noastră continuă, cea de-a doua temă, așa cum anunțăm, tratatul cu, cu Rusia. La 10 ani de la semnarea tratatului cu RSS, unul dintre cele mai comentate și mai contestate documente încheiate în România, Guvernul la București face o nouă încercare de a relansa relațiile cu Rusia. O nouă rundă de negocieri privind tratatul politico-român-rus va avea loc peste aproximativ două săptămâni la Moscova. Oficialității române spun că negocierile purtate la București între delegația română condusă de secretarul de stat în Ministerul Afacerilor Externe Cristian Diaconescu și delegația rusă condusă de adjunctul ministrului de externe s-au înregistrat progrese, iar partea română este optimistă având în vedere că dialogul, că dialogul s-a desfășurat într-o atmosferă de lucru constructivă. Partea română nu a precizat însă care sunt progresele făcute, arătând că nu se poate discuta în amănunt mandatul unei delegații la negocieri până la finalizarea acestora. Bun, domnule Pădăr, sunt două probleme în, la, la semnarea acestui tratat. Dacă tratatul va condamna pactul Ribbentrop Molotov și cea de-a doua problemă, problema tezaurului. Cum vedeți dumneavoastră încheierea acestui tratat? Și dacă e necesară încheierea unui tratat cu Rusia? Eu cred că un raționament corect presupune niște premise oneste și corecte. Și asta ne obligă, după părerea mea, să vedem că problema trebuie privită din trei unghiuri, din trei perspective. Există o perspectivă a adevărului strict. Există o perspectivă a realismului, care pleacă de la ideea notată undeva de Ludovic al XIV-lea că politica este arta de a servi conjuncturile. Și există
după părerea mea, o perspectivă în care trebuie să existe principiul că nu orice este negociabil. Din punctul de vedere al adevărului strict, sunt niște lucruri de spus. E greu să respingi, de pildă, fraza lui Iorga de la Consiliul de Coroană din iunie 1940, după ultimatumul sovietic. Frontierele nu se negociază, se apără. Pe de altă parte, eu cred că oricând ne-ar plăcea, zicem, o frază ca a lui Edgar Kine, care era însurat cu o româncă, era românofil, soția lui era, dacă nu mă înșel eu, o fiică lui Gheorghe Asachi, a zis: prietenia Rusiei e mai funestă pentru România decât ostilitatea tuturor celorlalte popoare. O asemenea frază, care presupune o oarecare rusofobie, este, după părerea mea, mă rog, contraproductivă și neacceptabilă. Neacceptabilă. Oricât de multă istorie ar fi făcut la noi geografia, începând din secolul al XVIII-lea, secolul al XIX-lea, secolul al XX-lea și, mă rog, după război nu mai e nevoie să amintesc eu acum. Mi-aduc aminte că chiar recent, în timpul discuțiilor despre telefonul roșu, am scris un articol în care combăteam isteria antirusească. Isteria antirusească, după părerea mea, fiind de natură să, mă rog, să ne aducă foarte multe prejudicii. În afară de faptul că... Ca orice isterie, nu numai... Da, evident. În afară de faptul că, după părerea mea, această isterie e și un fel de alibi pentru unii care cred că își pot exprima mai bine convingerile pro-occidentale dacă se uită urât spre Est. Și dacă socotesc că tot ce este la Est este rău, diavolesc, malefic și tot ce este la vest este fără prihană. Dar, dintr-o perspectivă realistă, dacă privim lucrurile, trebuie să ținem cont, după părerea mea, de niște argumente. Un argument ar fi că, într-un viitor previzibil, cel puțin, nu prea văd eu cum am putea noi obține anularea efectelor pactului Ribbentrop-Molotov. În al doilea rând, nu prea văd cum am putea recupera, tot într-un timp previzibil, tezaurul dat de România în 1916 Rusiei și care, firește, este, mă rog, în dreptul nostru să-l vrem înapoi. Din păcate, eu zic că guvernanții noștri au acoperit aceste probleme și ale adevărului strict și ale realismului prin sofisme. Mi-aduc aminte că atunci când a semnat tratatul cu Ucraina, nu știu dacă Constant... Președintele a spus că istoria nu ține de fapt. Nu, argumentul era următorul, un sofism. Că nu Ucraina a semnat în august 1939 târgul cu Hitler. Deci nu era ea vinovată de pactul Ribbentrop-Molotov. Acum, guvernanții actuali au schimbat placa. Și zic că noi putem semna netulburați, liniștiți tratatul cu Rusia. Pentru că nu se află... Pentru că teritoriile pe care noi le-am pierdut sunt la Ucraina. Sunt la Ucraina, nu sunt la Rusia. Aș mai putea aminti și faptul că l-am auzit pe Adrian Năstase spunând așa, foarte convins la televizor, că se impunea, din cauza unor motive de onorabilitate, să plătim cele, nu știu câte miliarde, câte milioane de dolari au fost în Suedia sau în Suedia, da. Așa. Datorie veche de 70 de ani. Păi, atunci nu tot din motive de onorabilitate avem noi dreptul să cerem tezaurul. Da. Ca să nu mai spun următorul lucru.
Aici se pune problema, cum se spune, dacă de dragul imposibilului, vorbeam de posibilitatea de a obține într-un timp previzibil ceea ce dorim, e bine să sacrificăm posibilul. Fără nicio îndoială, noi avem nevoie de un tratat cu Rusia. Fără nicio îndoială, noi avem nevoie de decongelarea relațiilor cu rușii. Și pentru faptul că după 11 septembrie am văzut că Rusia a devenit aliatul oarecum aproape firesc al Americii, nu? Și să recunoaștem că ne-a cam surprins căldura cu care Bush s-a întâlnit cu Putin în aceste condiții. Și pentru că Rusia ne poate lăsa oricând în frig. Relațiile noastre economice cu Rusia sunt necesare. Cu alte cuvinte, se impune să fim realiști. Dar, zic eu, vă întreb și pe dumneavoastră, se poate oare ceda de iure ceea ce am pierdut de facto? Cu alte cuvinte, se poate inclusiv prin referendum declara că nu mai avem niciun fel de pretenție în legătură cu pactul Ribbentrop-Molotov, cu teritoriile de dincolo de Prut și așa mai departe, sau în legătură cu tezaurul. Pentru că e foarte posibil ca poporul român de mâine să nu fie de acord cu poporul român de azi. Dacă poporul român de azi ar decide prin referendum, să zicem, aceste renunțări. Dar ce am cedat? Iertați-mă, eu am totuși o întrebare. O clipă. Termin imediat. Deci ne aflăm într-o situație, ce am cedat? Am cedat dreptul nostru legitim, cum spun eu, de a spune da. Cui am cedat? Poftim? Cui am cedat? Rusiei? Evident. Ce, Basarabia? Nu Basarabia, ci dreptul asupra Basarabiei, ceea ce este cu totul altceva. Eu cred că până una alta, domnule Paller, dacă este să judecăm puțin mai pragmatic și sigur că demonstrația noastră este cuceritoare, până una alta există o Republică Moldova, a cărei soartă este hotărâtă de oamenii ei, a cărei soartă este hotărâtă într-o manieră care nu ne place, dar care conform unei democrații funcționabile, nu asta e problema. Asta e problema. Nu, stați puțin, discutăm despre un tratat pe care îl semnăm sau nu. Aducerea în discuția a pactului. În primul rând, nu mă lăsa să termin. Îmi cer scuze și vă las să terminați. Nu, vă rog. Eu înțeleg foarte bine. Eu mă îndoiesc, evident. De altfel, am și văzut astăzi când a fost întrebat ministrul de externe rus în legătură cu asta, a evitat. Mă îndoiesc că rușii vor accepta să se treacă în tratat repudierea pactului Ribbentrop-Molotov. Mă îndoiesc că rușii vor accepta retrocedarea tezaurului. Și atunci, care este soluția noastră? Să nu încheiem tratatul? Să-l încheiem. Dar, zic eu, ce trebuie să știe negociatorii noștri este să rămână aceste probleme explicit deschise. Aici e problema. Deschise unde? Deschise pentru viitor. Pentru viitor. Da. În coadă de pește, cum s-ar spune. Evident că negociatorii noștri știu lucrul ăsta. Evident că și negociatorii ruși știu lucrul ăsta. Că astea sunt două probleme aflate de 80 de ani în discuție. Dar cred că, în esență, problema tratatului din 1939 a ținut în loc în acești 12 ani negocierile. Partea rusă, ne dorim să audă despre așa ceva. Probabil nici noi nu fim foarte convingători și ne punem problema în termen foarte... Pe de altă parte, în privința tezaurului, cred că acolo avem ceva mai multe șanse decât în privința... Ăla nici nu mai există. Păi, depinde în ce măsură îl vor găsi. În 1934, când s-au reluat relațiile diplomatice, au găsit piese de arhivă și ceva manuscrise ale Academiei pe care le-au trimis la București. În 1956, pe fondul așa unei relații ceva mai speciale dintre Hrușciov și Dej, care, în mare fie spus, nu erau relații tocmai bune, iarăși au mai trimis tezaurul de la Pietroasa și alte câteva piese și probabil că și în urma unui tratat pe care eu sincer îl doresc. Acest tratat cu Rusia consider, nu e o chestie de dorință, îl consider foarte necesar României la ora actuală și cred și că... Și mi se pare firească încheierea lui. Absolut. E chiar necesară, nu numai firească. Nu, și firească și necesară. Și cred că n-ar fi exclus să mai găsească ceva piese din acel tezaur, nu neapărat tezaur, când spunem să fie foarte clar, nu ne referim numai la bunuri, la lingouri deci, de aur. Cu alte cuvinte, credeți că nu este neapărat nevoie sau nu e neapărat nevoie ca acest acord să prevadă condamnarea actului Ribbentrop-Molotov și de asemenea nu trebuie să prevadă
restituirea tezaurului? Restituirea în niciun caz. Ce poate să fie? Evident, va lăsa problema aceasta a restituirii tezaurului în discuție, sunt termeni diplomatici pentru așa ceva, istoricilor. Și atunci ce mai negociază partea română și cele două părți? Nu, nu, da, ce-ar mai negocia? Dar aici s-a blocat din câte știm, de 12 ani, nu, de zile, lucrurile au fost dumneavoastră și dumneavoastră și domnul Pală, da. Spuneați același lucru în esență. Asta era și părerea mea. Da, da, numai da. Că eu așez ceva mai mult pe ideea acestui pragmatism și nu pe ideea cantonării. Sigur că este afectivă în acest... Mă rog, eu în principiu sunt împotriva pragmatismului din cauza asta. Sincer să fiu... Eu consider una din... marile erori ale corectitudinii politice. Nu știu dacă ține de corectitudinea politică, sincer să fiu, acest lucru, pragmatismul, dar ce vreau să spun este că nu, impresia mea că nu cedăm neapărat Rusiei ceva. Nu zic că cedăm Rusiei. Da, spus-o. Nu, am zis că renunțăm noi. La ce? La dreptul nostru asupra unor teritorii. Și dreptul nostru asupra unui tezaur. Dreptul nostru asupra unor valori. Problema este, aceste lucruri le-am pierdut de facto. Problema este că nu știu dacă le vom putea vreodată reobține, dar că noi putem de iure consfinți prin renunțări aceste pierderi, asta nu cred. Că avem dacă drept. Îmi permiteți și mie să intervin, aș spune că, într-adevăr, deși în conștiința colectivă românească există o rusofobie foarte puternică... Îmi cer scuze, da. Se pare că sunt sortit să întrerup pe toată lumea seara asta. Această rusofobie despre care vorbim nu e totuși foarte veche la noi. Nu. Noi imaginăm ca fiind o constantă a istoriei noastre. Ea are 200 de ani, nu mai mult de atât. Acum, eu cred că ea datează, s-a accentuat în timpul olimpiadelor. La apropo de conflictul, cum să zic, concurența între gimnastele românce și cele ruse. Până în secolul XIX aveam partide boierești filoruse puternice. Sigur că da. Dar în cazul de față, vechimea este suplinită de intensitatea... Sigur că da. Și deci din acest punct de vedere vechimea nu are relevanță. Însă eu sunt și eu de părere că în ciuda acestei rusofobii, semnarea tratatului este absolut necesară din motivele care au fost invocate aici. Eu pun mai ales pe primul plan criteriul economic. Vă mai întreb o dată și eu, dar ultima dată. Da. Toată lumea declară, este absolut necesar, este absolut necesară semnarea acestui tratat. Este absolut necesară, dar și după această afirmație încep darul. Domnul Tucă, vă rog. Știți formula lui Giscard d'Estaing când a colaborat cu De Gaulle, când a intrat în guvern de coaliție? Da, dar, ui, me. Asta. Și mai ales un istoric niciodată nu poate să spună da sau nu, trebuie să spună da, dar. Vă rog. Prin urmare, este necesar tratatul, dar, cum a spus dumneavoastră. Aici sunt de acord cu domnul Pahler, în sensul că nu poate să lipsească o condamnare a pactului Molotov-Ribbentrop, chiar dacă teritoriile acestea pe care noi le-am pierdut în 1940 nu mai aparțin Rusiei, ci aparțin Ucrainei. De ce este necesară? E necesară, aș spune, din două motive. Odată pentru că totuși România a fost victima acestei agresiuni pe care a săvârșit-o Uniunea Sovietică împotriva noastră în virtutea pactului. În al doilea rând, pentru că totuși noi, și o spun a o mie oară, semnând în chip criminal acest tratat cu Ucraina, care a fost negociat la modul, cum să vă spun eu, a unei irresponsabilități politice care nu poate fi condamnată îndeajuns, noi n-am izbutit să obținem atunci din partea ucrainienilor decât așa o formulă foarte vagă că sunt condamnate acțiunile regimurilor totalitare și militariste, deci nu a existat o condamnare explicită a pactului Molotov-Ribbentrop. Singurul titlu de drept pentru România ca în viitor, nu știm, peste 100, peste 200 de ani, nu știm când. Chiar niciodată. Poate niciodată, dar fiecare stat își ține în rezervă, ca să spun așa, un titlu de drept. E să avem această condamnare, dacă n-am avut-o în tratatul cu Ucraina, să o avem măcar în tratatul cu Rusia. Iar în privința tezaurului, nu știu dacă n-am spus într-o emisiune trecută la dumneavoastră, acum, Ministerul de Externe Român și Ministerul de Externe Rus au scos un volum, scot o colecție de documente privind relațiile româno-ruse. Da. E bine, în 1922, când a fost o conferință care urma să discute problemele acestea a pretențiilor bănești pe care statele le aveau în urma primului război mondial și în primul rând în legătură cu Rusia, pentru că regimul sovietic anulase toate datoriile guvernului țarist, acum se vede și rușii și românii au pregătit două note care se le prezinte la conferință cu pretențiile lor bănești.
Pentru că și rușii au pretenții față de noi. Adică rușii au pretenții din timpul primului război mondial și dacă, sigur, e foarte greu acum de făcut echivalență, dar eu nu exclud ca în momentul în care nu se în problema aceasta a tratatului, fiindcă, sigur, tezaurul nu are ce căuta la acest tratat. Într-o dar în negocierile, problemă, de după, da. În negocierile de după, ca ei să, nu numai că să ceară achitarea celor datorii, dar cumva s-ar putea ca să rămânem datori. Exact, quantumul, adică aici este o chestiune extrem de delicată. Dar, sigur, partea românească, de-aia e diplomație, nu ce s-a întâmplat în 97. Sper că acum la Ministerul de Externe vor ști cum trebuie să... Cred că șansa, până la urmă, ar fi tocmai continuitatea. Eu, sincer să fiu, nu sunt atât de categoric în a condamna tratatul cu Ucraina și, sincer, mi se pare că ceea ce s-a obținut prin condamnarea contribuției regimurilor totalitare la situație, s-ar putea să fie mai mult decât se va obține în cazul tratatului cu Rusia. În cazul în care ar fi tragic, domnul Cioroianu. Dacă... Bun, știu că ar fi tragic, dar vedeți că de 12 ani de zile Rusia refuză orice trimitere explicită și implicită la pactul Ribbentrop-Molotov. Dacă vă întreb atunci pe dumneavoastră, dacă mereu se spune că nu mai e nevoie de condamnarea pactului, fiindcă pactul a devenit caduc odată cu atacul german la 22 iunie 1941, cum vă explicați dumneavoastră că nici Moscova, nici Kievul nu vor această condamnare. Ei, din ce motiv? Dacă chestiunea asta este așa, o chestiune lipsită de semnificație, de ce niciuna din aceste două capitale nu vrea să existe această condamnare? Eu nu sunt împotriva condamnării. Nu, am înțeles. Ce vreau să vă spun este că nu știu dacă necesitatea specificării acestor condamnări într-un tratat este chiar atât de evidentă pe când ni se pare. Nu, cred o condamnare explicită... O problemă de afecte decât de... O condamnare explicită nu vom obține. Evident rușii că nu vor fi de acord. Evident că nu. Domnul Cioroianu, spuneți că sunteți afectați și dumneavoastră și domnul... Nu. Toți românii. Afectați. Toți românii sunt afectați. Adică că e o reacție, da. Păi sigur că sunt afectați. Normal. Da. Logic. Sigur că da. Așa este. Are dreptate. Păi nu. Aici se întâlnesc două curente. Că trebuie, noi discutăm cu cărțile pe masă. Nu, noi discutăm pentru niște oameni care trebuie să înțeleagă ceva din discuția. Absolut. Pe de o parte. Pe de altă parte, ca să înțeleagă și mai bine, e vorba de două opinii. Domnul Cioroianu reprezintă o generație mai pragmatică și dădea exemplu foarte corect. Există Republica Moldova cu un popor care și-a ales Partidul Comunist la conducerea țării. Mă rog, deci e vorba de un curent pragmatic și de un curent, să spunem, afectiv, cu ghilimele de rigoare. Nu, aici nu e numai afectiv, domnul Duc, aici nu. Nu? Nu, nu e adevărat. Un curent realist? Nu. Aveți grijă ce spuneți, că sunteți din generația mea. Eu încerc să nu intru nicio generație aici. Eu, de pildă, înțeleg perfect că... Vorbeam înainte de Consiliul de Coroană din 40. Și atunci am vins pragmatismul. Da, asta a fost șansa țării. Întrucât nu Iorga și cei care s-au opus... Și care au cerut rezistența au învins. Dar eu sunt chiar puțin mai nuanțat, dacă vreți, decât... Dar dacă domnul Cioroianu reprezintă pragmatismul, da? Dumneavoastră ce reprezintă, domnule Pădă? Într-o definiție a dumneavoastră, că imediat ce am dat eu definiție am fost condamnat ca și... Eu cred că reprezint, dacă vreți așa, logica. O logică în care, cred și eu... Și pragmatismul se bazează pe logică? O logică în care, cum spuneam, realismul are partea lui importantă, dar în care nu orice este negociabil. Eu repet... Inclusiv poporul român, prin referendum, nu poate decide astăzi, zic eu, anumite lucruri. În alt și la timp, eu înțeleg perfect. Aici sunt total de acord cu domnul Cioroianu, că rușii nu vor accepta o condamnare a pactului. Nici măcar ce au acceptat ucrainienii. Evident, nu vor accepta. Ceea ce am zis eu, spunând că trebuie măcar ca negociatorii să lupte pentru a rămâne explicit deschisă problema, este undeva să se treacă, părțile vor discuta ulterior, etc. Spus că nu e negociabil. Ce nu e negociabil dacă dumneavoastră sunteți de acord până la urmă ca în acest tratat să nu fie conținut explicit condamnare? Domnul Tucă, vă rog. Ce este negociabil? Basarabia și Bucovina sunt teritorii românești? Da, domnul Pălăr. Bun, e regulă. E negociabil caracterul românesc al acestor provincii? Nu. Atunci, păi nu, care-i discuția? Eu vă întreb ce este nenegociabil în acest tratat, în negocierile acestui tratat. Eu nu cred că negociatorii români
pot să zic că, domnule, din moment ce nu vom putea obține niciodată ceea ce vrem, și din moment ce, aici are dreptate de asemenea, domnul Cioroianu, dincolo de Prut, nici basarabenii nu vor, de fapt... Nu vor acum. Nu vor acum. Așa. Sigur. E bună corectura. Totuși, în 90-91, curentul unionist era foarte puternic. Sigur. A fost și greșeala noastră. A fost un entuziasm, domnul Constantiniu. A fost un entuziasm și deoparte. Problema este că nu susținut de nimic. Dar problema este că măcar în istorie... Am zis că măcar în istorie... să nu lăsăm dovezi de lașitate. Dumneavoastră, ce părere aveți despre semnarea tratatului român-ucrainean? Că nu v-am auzit în seara asta, fără nicio referire. Proastă. De ce? Sunt aproape de aceeași părere. Poate termenii domnului Constantiniu sunt prea aspri. Deși mi pot însuși la urma urmei. Am și vorbit, cum m-am referit, am vorbit de sofismul care a fost vehiculat atunci. Nu Ucraina a semnat, a semnat târgul cu Hitler. Nu. A fost, fără îndoială, o cedare făcută de regimul Constantinescu în numele principiului ticălos. Istoria nu ține de foame. Că istoria nu ține de foame. Dar de ce ține istoria, domnule Pala? Păi, nu știu. Bun. Vă rog. Ține de convingeri, cred eu. Haideți să ne oprim puțin pentru publicitate, continuăm dezbaterea noastră după aceea, mai avem și o altă tema scandalului legat de Antonescu. Publicitate mai întâi. Noile șervețele igienice Domestos fără clor. Stropice sar din mâncare, îi cureți dintr-o mișcare. Bacteriile amenințătoare le distrugi dintr-o mișcare. Pe-ai casei cu mic cu mare, îi protejezi dintr-o mișcare. Șervețelele igienice Domestos. Curăță și igienizează. Urgent! Degradează pe zi ce trece. Acordă mai multă atenție. E atât de uscat. Nu și cu șamponul potrivit. Cum? Nu și cu șamponul potrivit. Noul șampon Nivea Hair Care cu calciu în vitamin complex revitalizează eficient părul uscat și degradat. Îngrijirea ideală pentru părul tău. Cum? Nou de la Nivea Hair Care. Îngrijirea ideală pentru fiecare tip de păr. Jacob's Krönung Original te ademenește cu Alinta Aroma, mai puternică decât orice parfum. Procesul special de prăjire trezește la viață puterea sa magică de a ne apropia. Alinta Aroma Jacob's ne cheamă împreună. Cu Jacob și Poiana dublează-ți norocul. Poți câștiga 22 de premii săptămânale plus cadou de la Sușar din încă 1 miliard de lei. Acum bucură-te de alți 1000 de trifoiași de aur săptămânal cu Poiana, Jacob și Sușar din. Pline de culoare, naturale și gata să-ți facă pe plac. Fie că sunt portocale roșii de Sicilia sau nu, le găsești în sucul natural Santal. Crezi că există un altul mai bun? Dacă te simți bărbat, apără-ți poziția. Acolo unde trebuie. Penthouse, revistă cu sex și atitudine. Recomandată bărbaților. Nu judeca după aparențe.
Arată la fel, costă la fel, dar cu Rexona Ministic primești mai mult. Cu Rexona Ministic primești 88% în plus. Dacă vrei să fii un învingător, ai nevoie de o îngrijire specială. Noul Nivea For Men Aftershave Balsam. Pentru o piele irezistibil de fină. Nivea For Men. Îngrijirea de care au nevoie bărbații. Ce a creat el e minunat. Poate acum ți-ai dori să poți da timpul înapoi. Să nu se fi pătat. Dar atunci nici ideile lui n-ar fi prins viață. Noi credem că e important să încurajezi creativitatea copiilor și să-l lași pe noul Omo, cu formula sa avansată, să îndepărteze toate petele, chiar și pe cele dificile de ulei, și să redea albului strălucirea ireproșabilă. Cine știe unde va ajunge micuțul tău? Noul Omo te va ajuta să-l crești așa cum îți dorești. Noul Omo. Când dincolo de orice pată, e o lecție învățată. Și? Două clicuri și ești pe net. Chestia e că ești conectat în permanență, dar plătești numai pentru ce trimiți sau primești. Zap Mobile. Expect more. Aflat în Statele Unite ale Americii, în timp ce era oaspete al Muzeului Memorialului Holocaustului, premierul Adrian Năstase a promis o lege împotriva omagierii criminalilor de război. Adrian Năstase a anunțat că guvernul va adopta un proiect de lege prin care va interzice toate simbolurile sau manifestările asociate cu persoane care au comis crime de război. De ce, premierul Adrian Năstase a cerut autorităților locale să renunțe să ridice statui lui Ion Antonescu și, dacă eventual au simpatii pentru fostul conducător al României, să se manifeste în cadrul unor dezbateri istorice. Tot o dezbatere și aici. Domnule Constantiniu, care e părerea noastră legată de acest, de poziția primilor de Năstase și a guvernului, despre care e poziția noastră față de această lege împotriva omagierii criminale de război? Eu cred că premierul Năstase a făcut un pas pripit atunci când a făcut declarațiile acestea. Și a făcut un pas pripit din două motive. Odată pentru că, dacă ne referim în mod specific la mareșalul Antonescu, aceasta e o problemă pe care trebuie să o discute istoricii. Păi despre asta e vorba în primul rând. Bun, din momentul în care mare România alți criminal de război? Tocmai, nu, aici acesta era al doilea aspect care vreau să vi-l spun și să vin imediat cu un exemplu. Nu numai Antonescu, nu numai mareșalul Antonescu a fost condamnat atunci în 1946 în calitate de criminal de război. A fost un șir întreg de personalități politice și militare românești care au fost etichetate în felul acesta. Și eu vreau să vă iau așa un exemplu legat de felul în care se discută la noi problemele acestea, fiindcă eu vă mărturisesc că în calitate de istoric și de român, mă simt umilit. Mă simt umilit de faptul că probleme de istorie românească sunt, ca să spun așa, blocate în cercetarea lor din cauza fie a intervenției politic, a factorului politic, fie a unor constrângeri din afară. Și aici vă rog să-mi permiteți să vă dau un exemplu. Vă rog. Cazul lui Mircea Vulcănescu. Mircea Vulcănescu, un om de cultură, un filozof cu totul remarcabil, care a avut ghinionul să accepte să fie ministru subsecretar de stat la finanțe în guvernul Antonescu. În timpul președintelui Constantinescu, răposatul Sorin Moisescu, care era procurorul general, a deschis un recurs în anulare, nu numai în cazul Vulcănescu, dar și altor membri ai guvernului Antonescu, cum era Petrovici, deci oameni de cultură, care, sigur, există această solidaritate guvernamentală, lucrul ăsta este de netăgăduit, dar Antonescu a și spus-o Mircea Vulcănescu în apărarea lui. Acolo în Consiliul de Ministri, așa cum era el megaloman, de fiecare dată venea și spunea: nu, mareșalul face politica, nu dumneavoastră. Lucrurile astea nu vi le comunic dumneavoastră, eu le știu. Prin urmare, exista principiul solidarității guvernamentale, dar miniștrii aceștia nu participau la procesul de decizie. Or,
Un senator american și un membru la Camerii Reprezentanților a Statelor Unite au trimis o scrisoare cui? Nu procurorului generalului Sorin Moisescu, ci președintelui Constantinescu. Este un stat de drept, puterea executivă este separată de puterea judecătorească. Și Sorin Moisescu, care în timpul absenței domnului Constantinescu spusese nu, în ciuda acestei scrisori, eu îmi voi menține recursul, de cum s-a întors domnul Constantinescu în țară și l-a retras, a renunțat la el. Prin urmare, este limpede că calea aceasta a justiției a fost obstrucționată. Or, haideți să ne întoarcem acum în Statele Unite. Președintele Nixon, de ce a căzut? Pentru că în cadrul afacerii Watergate a obstrucționat ancheta justiției. Prin urmare, acești doi congresmeni americani, un senator și membru Camerii Reprezentanților, Alfonso D'Amato și Christopher au considerat, Smith. Nu, domnule, România probabil ceva așa gen statul Ruanda. Îi scrim președintelui și se termină. Ceea ce s-a și întâmplat. Lucrul ăsta pe mine mă umilește ca român. Ca în loc ca aceste probleme să le discutăm noi românii și să decidem noi. Nu spun că noi românii îi exclud, Doamne ferește, să nu fiu înțeles greșit, minoritățile naționale. Spun că noi, cei care stăm în statul român, noi cetățenii români. Aceasta este problema noastră. Nu au... Foarte bine am spus aici într-o emisiune acum două săptămâni, l-am auzit pe domnul Alex Mihai Stoienescu. L-ați avut aici. Da. Am spus următorul lucru. Nu, eu îl consider pe Churchill un bandit. Criminal. Criminal. Eu la fel. Sigur, dacă mergi în Anglia, un englez rămâne uluit. Pentru Anglia este o mare personalitate politică, cel care a condus Anglia în perioada când era singur în fața germanilor. Deci e un om... Dar dumneavoastră ca român aveți... Dar eu ca român, care știu că el a scris, el, nu Stalin, el a scris 90% în acordul de procentaj să fie Uniunea Sovietică influență în România, evident că și eu îl consider ca și domnul Alex Mihai Stoienescu. Dar asta e percepția mea. Eu nu-i oblig pe englezi să îl perceapă pe Churchill așa cum îl percep eu ca român. Și mi-a să credeți că americanii ne obligă pe noi să-l percepem, sau mă rog, lumea occidentală. Nu spun că toți americanii, dar că... Lumea occidentală. Da, că, mă rog, cred că până la urmă am discutat. Asta vreau să spun, că anumite personalități sau segmente din societatea occidentală intervin aici în felul în care noi îi evaluăm și le fixăm locul în istorie, deci, unor personalități române. Eu nu spun că Antonescu este un erou, Doamne ferește, consider că a făcut greșeli foarte grave pentru care trebuie condamnat. Poate ar fi mai bine să insistăm puțin asupra cazului Antonescu, în esență, pentru că, în opinia mea, nu se compară totuși și da, domnul Năstase a spus simbolurile tuturor. Dar n-aș și face... declarație explicită legată de Antonescu. N-aș face totuși o... Există o stradă Mircea Vulcănescu. Nu, dar n-aș compara totuși pe Mircea Vulcănescu și Antonescu. Dar e și tot în categoria aceasta. Stați puțin, există totuși grade și grade. Ori Mircea Vulcănescu... Acolo declarația domnului Năstase nu există. Vorbeam de Antonescu. Cred că nu e un secret pentru nimeni că declarația îl viza în primul rând pe Antonescu. Bun, dumnealui a vorbit însă de tot. Asta în primul rând. În al doilea rând, permiteți-mi să nu fiu și cu regret pe care îl veți înțelege în privința asta cu Churchill, cred că e totuși o afacere ceva mai delicată decât a o rezolva. Decât posibilitatea de a o rezolva numindu-l bandit, cretin, vânzător sau... Nu cred că rezolvăm absolut nimic, pentru că astfel în fond... Cinic. Sunteți de acord? Absolut, absolut. Conducătorul unui imperiu, din păcate, trebuie să fie de multe ori pragmatic sau, dacă nu acceptați termenul de pragmatic, cinic. El își apăra interesele Angliei, domnule Paller. Iertați-mă, domnul Cioroianu, că vă întrerup, iertați-mă, n-am făcut-o niciodată astă seară. Dar după ce ai semnat în Carta Atlanticului și ai scris... Nu se vor face niciun fel de schimbări fără exprimarea liberă a voinței popoarelor. El apăra Anglia aici livrându-ne pe noi. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră că Churchill apăra interesele britanice. Sunt perfect de acord. Dar când ai formulat acest principiu general, nu se va admite nicio schimbare fără ca popoarele să-și exprime liber voința. Și tu vii pe urmă și scrii acolo pe hârtie 90% și tot ce a urmat. Și îi spui lui Stalin. Ce o să spună viitorimea când o să afle că așa în câteva minute am decis soarta a milioane de oameni? Haideți să ardem hârtia asta. Era lui rușine. Era lui rușine de ce făcuse. Atunci iertați-mă, nu pot să fiu de acord cu dumneavoastră că e doar un simplu cinic.
Nu, nu puteți să fiți de acord cu orice vreți și puteți să-l faceți cum vreți, dar în esență, aceeași posibilitate o are și oricine din afară să-l vadă oricum pe Antonescu. Exact asta am spus, domnul Cioroianu. Exact păi, atunci să nu ne mai deranjeze eventual scrisoarea lui D'Amato sau mai știu eu. Dar haideți scrisoarea aceea a blocat un haideți să discutăm problema, să discutăm problema noastră cu Antonescu. Nu, da, aici atâta vreau să vă spun. Scrisoarea aceea a blocat un recurs în justiția română. Și până în ziua de astăzi, nu știu, poate că informația mea e greșită, familia lui Mircea Vulcănescu nu-și poate recupera bunurile absolut. Pentru că el de asta este spun, condamnat. De asta spun că nu se compară totuși Antonescu și Mircea Vulcănescu. Nu, dar el sunt este două în cazuri, aceeași situație. Sunt două cazuri diferite, sunt două cazuri diferite. Și mă gândeam că poate e cazul să discutăm ceva mai mult despre Antonescu. În esență, începeți dumneavoastră. Păi ce să... Uite, o secundă, las că pe, nu, las pe domnul Pală. Vă rog. Eu cred că trebuie niște lucruri spuse. În primul rând, mitul lui Antonescu n-a fost creat în timpul războiului. Eu sunt, corect, din, corect, așa sunt dintre cei de aici cel mai în vârstă, chiar dacă trăiam într-un fel de amestec de copilărie și adolescență, și mi-aduc aminte de acei ani în care Antonescu era numit Câinele Roșu. Exact. Chiar așa. Dacă avea mulți simpatizanți după ordinul lui faimos, Bordon trece sprutul. Mitul lui Antonescu s-a creat datorită morții lui. Pe felul lui în care a murit. Modul în care a murit, pe fondul frontei antisovietice. Uh-huh. Și aici aș vrea să spun un lucru. Singura condamnare juridică a lui Antonescu ca, virgulă, criminal de război, a fost dată de un tribunal ilegitim, impus de o putere străină. Aceea justiție care i-a condamnat și pe Maniu și pe alți fruntași și asupra cărora s-a revenit. Dacă s-a revenit asupra condamnărilor lui Maniu și altor fruntași, de ce ar trebui păstrată condamnarea în legătură cu Antonescu? Din păcate, pentru că sunt motive. O clipă, dați-mi voie. Da. Vorbește de rejudecare, de păstrarea neapărat a... Așa, al doilea. Decizie. Eu mă întreb următorul lucru. Amiralul Horthy a fost mai puțin fascist decât Antonescu? Sau la fel de fascist? Sau mai fascist. Amiralul Horthy n-a avut și el o anumită participare criminală în ce privește evreii. Evreii n-au ce să-i reproșeze. Atunci de ce Horthy s-a bucurat de funerale naționale și de ce nimeni nu protestează împotriva acestui fapt? 3. Fără nicio îndoială, și am văzut și recent o stenogramă reprodusă, Antonescu a fost vinovat de crime, fără nicio îndoială, impardonabile. Orice s-ar spune, nu pot fi justificate, unele dintre crime. Există documente? Există documente, dar altă problemă îmi pun eu. România este oare a treia țară vinovată de Holocaust? Pentru că asta lasă impresia unii dintre oficialii noștri care consimt prea ușor la asumarea unor vinovății. După știința mea, s-au petrecut în timpul lui Antonescu și niște salvări de vieți. S-au petrecut în timpul lui Antonescu și au avut loc niște diferențe față de ce s-a petrecut în Germania. Sigur, au fost legi rasiale, absolut condamnabile. Eu însumi am fost într-o clasă unde, la un moment dat, în toamna anului 1940, a dispărut jumătate din clasă. Erau elevi evrei care au fost înlăturați din școli, în baza legilor rasiale. Erați la București. Eram la București, dar la liceul Spiru Haret. Stăteați la unchiul dumneavoastră? Da. Adică, da. Am citit romanul și de asta v-am întrebat. Vă rog. Ce vreau să spun? Vreau să spun următorul lucru. Sigur, după părerea mea, înălțătorii de statui au luat-o înaintea istoricilor. Da. Problema noastră este ca să lămurim odată dosarul acesta Antonescu. Cu alte cuvinte, să despărțim mitologia de istorie. Pe bază de documente să vedem care au fost vinovățiile care îi se pot pune în seamă și în baza acelor vinovății să fie judecat ca atare. Și ce lucruri
se spun în plus față de ceea ce n-a existat. Da. În esență, eu și mai aveam ceva de spus. Vă rog, o clipă numai. Aș vrea să reiau o idee a domnului Constantiniu. Și pe mine mă deranjează acest fapt că, din nenorocire, guvernanții noștri nu găsesc un punct de echilibru între datul cu tifla și servilism. Nimeni nu neagă că această opinie în legătură cu Antonescu are și o miză externă. Și dacă suntem realiști, nu ne putem preface că nu vedem că ne-ar putea îngreuia, de pildă, intrarea în NATO, o anumită încăpățânare în acest plan. Dar eu cred, încă mai cred, încă mai am iluzii că există, să zicem așa, o brumă de moralitate în relațiile internaționale, încât noi să putem spune, dacă vom clarifica vreodată dosarul acesta și vom despărți vreodată mitologia de istorie, vom spune, acesta este adevărul istoric. În numele acestui adevăr, condamnăm ceea ce e de condamnat în ceea ce a făcut mareșalul Antonescu, în numele acestui adevăr, noi pretindem că nu România este a treia vinovată de Holocaust. Or, modul acesta pripit și servil aproape, în care a procedat primul ministru, poate lăsa impresia, care după părerea mea poate produce efecte invers pe dos, că se acționează în baza unor ordine venite din afară. Nu e normal, pentru că după părerea mea, noi românii suntem noi înșine interesați să stabilim adevărul. Cu atât mai mult cu cât mareșalul Antonescu, din păcate, n-a greșit numai față de evrei, a greșit față de români. Sigur, Antonescu sigur. A avut o evoluție foarte, cum să spun, tipică și atipică în același timp de-a lungul războiului. El a început ferm convins și nu era singur în Europa că Hitler va câștiga războiul. Or, asta i-a permis inclusiv aceste sugestii antievreiești foarte clar. Antonescu a fost inițial părtaș la ceea ce urma să fie exterminarea evreilor în Europa. El era de acord. Pe parcursul războiului și îndeoseb după iarna 42-43, după evoluțiile din vara, asediul Stalingradului, după bătălia de la Kursk, din vara lui 43, cea mai mare bătălie de tancuri din istorie, după atacul Ploieștiului, cred că la începutul august 43, 1 august 43 a fost primul. Antonescu și-a dat seama că Hitler, și-a dat seama din ce în ce mai mult, că Hitler nu mai are șanse să câștige războiul. Drept care a îndulcit această politică antievrească. Aici se explică acei salvați de care vorbim. Dar trebuie să plecăm vrând nevrând și dacă judecăm cu onestitate, în calitate de români acest lucru, trebuie să plecăm de la ideea că Antonescu a avut inițial un plan de purificare etnică, care nu-i viza numai pe evrei, îi viza și pe țigani în egală măsură. Găsiți o soluție la fel de radicală și pentru țigani. Dar aș mai spune ceva. Transnistria. Aș mai spune ceva. Oare nu cumva, domnule Tucă, el a greșit și față de noi ca români în condițiile în care România a intrat în războiul al doilea mondial fără niciun fel de tratat? Pe baza unui cuvânt de onoare dar lui Hitler, România nu a avut un tratat. În primul război mondial, Ionel Brătianu, 2 ani de zile, s-a chinuit pentru a trata cu aliații și a ajunge la un compromis diplomatic. Antonescu n-a făcut. Noi am intrat în război. Regele ca atare, cred că a aflat la rândul de la radio, a intrat în război pe un cuvânt de onoare, indiferent de onoarea lui și de simpatiile lui și de calitățile lui și de, demnitatea lui și iubirea de patrie. Sunt gesturi care se fac și gesturi care nu se fac. Calitatea lui de om politic a fost submediocră. În condițiile în care, ca ofițer, nimeni nu-i poate nega dedicația și, mă rog, patriotismul, vă întreb totuși, și poate o întrebare pe care merită să ne punem cu toții din când în când. Iubirea de patrie poate ierta orice? Eu cred că nu. Nu știu ce spuneți, domnule. Îmi permit tocmai să răspund de domnului Cioroianu. Sunt de acord cu un șir, cu o serie din observațiile domniei sale, în privința evreilor. Este incontestabil că Antonescu... Sau țiganilor. Și a țiganilor. În 1941-42... a practicat o politică de purificare etnică și eu iau ca cifră ceea ce s-a stabilit de către doi oameni care pentru mine reprezintă autorități de nediscutat, adică este Sabin Manuilă, care a fost cel mai bun sau unul din cei mai buni statisticieni și demografi ai noștri, și doctorul Wilhelm Filderman, care era președintele Federației Comunităților Evreiești din România. Prin urmare, ei au stabilit un minimum, fiindcă este foarte greu
acum de distins cât revine românilor și cât revine germanilor. Eu am stat de vorbă cu fostul șef de cabinet al lui George Alexeanu, deci care era guvernatorul Transnistriei, și el mi-a povestit următoarea situație. Venise un transport de 5.000 de evrei și cum noi întotdeauna suntem nepregătiți români, așa ce numesc eu tembelismul național, că niciodată nu suntem gata să facem față... Păi o fi observat și Churchill lucrul ăsta, o fi observat și Churchill lucrul ăsta. De-aia ne-a dat probabil rușilor ca să ne duce. Erau total descumpăniți. Dar de ruși n-a zis nimic. Germanii au spus, bine, nu-i nimic, acum acolo era instituită administrația civilă românească, dar erau încă germani în Transnistria. Și au spus, nu-i nimic, ne ocupăm noi de problema asta. Ai noștri au înțeles că adică se vor ocupa pentru cazare, pentru care nu erau pregătiți românii. Germanii imediat i-au luat și i-au executat pe acei 5.000. Dar evident, responsabilitatea acolo în teritoriul acela era a românilor. Prin urmare, responsabilitate română și responsabilitate româno-germană împreună dau un minimum de 118.919 evrei uciși. Deci 118.919. Ceea ce însă trebuie remarcat, așa cum a spus foarte corect domnul Cioroianu, este că din momentul în care Antonescu și-a dat seama că sunt mari îndoieli în privința succesului german, s-a gândit că evreii reprezintă un capital politic și că dacă îi va proteja pe evrei la pace, va avea o situație mai bună. Și din momentul acela a stopat aceste măsuri de purificare etnică. Avem o mărturie într-un jurnal a unui diplomat român care o să tipărească curând, unde el merge până acolo și spune, n-am persecutat pe evrei, adică căpătase în 43 convingerea din momentul în care s-a angajat în această politică, că nici în perioada 41-42... Adică se mințea pe el însuși. Exact, nu luase astfel de măsuri. Dar un lucru rămâne foarte limpede și asta o spun și Filderman și Sabin Manuilă, că din toate țările care s-au aflat sub control german. Noi nu eram o țară ocupată de germani, dar eram în orbita germanii. Comunitatea evreiască din România a suferit totuși pierderile cele mai mici. Adică, dacă raportăm și cu ce s-a întâmplat în Transilvania, acolo unde este partea hortistă, responsabilitatea Ungariei hortiste, comunitatea evreiască la noi, care era de vreo 760.000 de oameni, 800.000 la recensământul din 1930, deci 4% din populația țării, ea a pierdut cam 27%. Deci a fost rata cea mai mică de pierderi evreiești din țările care gravitau în orbita Berlinului. Asta e o perspectivă totuși, că a discuta cu naturalețe și cu calm despre cifre și despre statistici în sine nu rezolvă problema. Domnul Cioranu, nu crezi pe el că nu faceți Nu, dar asta nu rezolvă, vreau să spun, domnul profesor. Asta nu rezolvă ca atare că au fost 27 în raport cu o țară în care au fost 40. Este un conducător pusă de domnul Pădăr, că suntem pe podiumul celor care au absolut, care au ca să respingem care au participat la Holocaust. Asta e. Vreau să plictisesc telespectatorii repetând o formulă. Eu spun că și un om, un singur om, dacă a fost ucis nevinovat, un evreu, un țigan, regimul trebuie condamnat. Nu îmi trece un minut prin minte să inocentez pe Antonescu, fiindcă eu întotdeauna am fost împotriva acestei formule. Ei, la noi au murit mai puțin decât în alte țări. Nu, dacă au murit minimum 1919, regimul trebuie condamnat. Dar, acum... Păi nu, și atunci de ce suntem puși pe acest podium al țărilor care au participat la Holocaust? Vedeți, nu există cifrele variază extraordinar. Eu vă dau un exemplu. Cu pogromul de la Iași, 29 iunie 1941, merg de la 3.233 până la 12.000. Totuși, e o distanță foarte mare. Și discuția s-a blocat în jurul cifrelor. În jurul cifrelor. Asta este drama faptului că de când discutăm despre Antonescu, discuția s-a blocat în jurul cifrelor. Ăsta este și motivul pentru care niciodată n-a reușit să convingem pe nimeni și ni se întâmplă povești de genul. Domnule Cioroianu, iertați-mă o secundă, dar este ceea ce spunea domnul Pălăr. N-am auzit ca să se vorbească despre Ungaria ca unul dintre cei mai importanți participanți la Holocaust. Cu toate că l-a existat soluția în acest caz nu este niciun caz
Aruncarea pisicii în altă curte. Sau ridicarea statuilor mareșalului Antonescu. Nu, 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 eu nu vorbeam nu, de... Păi de asta, nu discutam despre asta. Discutam nu. De pisici sau de Antonescu. Eu întrebam de ce niciodată nu se spune despre Ungaria, despre Horthy, de ce nu se fac trimiteri din lumea occidentală despre Horthy, se fac trimiteri la Antonescu. Că, practic, ideea asta cu care a venit Adrian Stase a fost sugerată, să spunem cel puțin, la Muzeul Holocaustului după viața în America. Uh-huh. Și eu nu îmi propuneam să văd de ce îi se ridică statuii lui Antonescu în primul rând, ci de ce nu se vorbește... Lui Antonescu nu i s-au făcut funeralii naționale. E adevărat. Nu, și întrebarea era tocmai asta, de asta întrebam. De ce nu se vorbește și despre Ungaria, să spunem, ca o țară care a participat la Holocaust, așa acum cum se e adevărat că mitul lui Antonescu e întreținut... De persoane care au în comun cu democrația. În scopuri politice și extrapolitice, este instrumentalizat. Da, dar nici dumneavoastră, astăzi, nici domnul Constantinu, nici domnul Cioreanu, niciunul dintre dumneavoastră nu poate fi suspectat că ar urmări sigur un interes politic. Însă eu vă spun următorul lucru. Cum să nu urmărim un interes politic? Politic înseamnă societate. Eu cred că urmărim un interes ce ține de democrație. Interes politic în sensul partidic. De partid, ok. Aș vrea să vă spun următorul lucru. Vă rog. La 23 august 44, eu nu mi-amintesc să fi fost voci în România care să protesteze împotriva actului, împotriva arestării lui Antonescu, voci care să protesteze împotriva armistițiului încheiat de regele Mihai. Da. Bun. Astăzi însă se găsesc destule voci. Observația asta e corectă. Spune foarte mult, după părerea mea. Mai mult, pe mine ca român. Mă rog, aici... Imparțial. N-am tot asta. Român. Știu că nu suportați termenul echidistant. Nu, vă enervează. Nu, pentru că eu nu sunt echidistant. Nu pot să fiu echidistant între minciune și adevăr. Vă rog. Așa, eu sunt partizan. Vreau să fiu pentru adevăr. Eu mă gândesc la următorul lucru. La liniștea cu care Antonescu totuși ar fi vrut să continue războiul la 23 august 44, deși era evident că partida era pierdută și că nemții nu mai aveau niciun fel de șansă în al doilea război mondial. Ce însemna prelungirea războiului pentru România? Ca sute de mii de români să moară. E bine, eu ca român mărturisesc că nu pot accepta această în sensul celălalt a spus că mulți români au devenit prizonieri odată cu armistițiul. Asta ține deja de ruși, nu e bine. Aici vreau să spuneți, domnul Palăr, atâta că Antonescu lua în considerare încheierea armistițiului și obținuse de la Stalin... Există mărturii certe? Da, da. Și obținuse de la Stalin un termen de 15 zile ca să reglementeze raporturile cu Germania. Aici era naivitatea lui Antonescu, care își imagina că îl va putea pe Hitler să renunțe la spațiul românesc, care era de foarte mare interes și strategic și economic pentru Germania. Dar el obținuse de la Stalin să... Dar acceptat acest argument, de pildă, i-am dat cuvântul meu lui Hitler și nu pot să mă încalc cuvântul? Exact, asta și fost. Da, asta arată, asta arată statura lui. Asta arată statura lui. Adică el a avut această naivitate ca om politic, pentru că în politică această onoare de militar, când este vorba de interesul național, trece pe planul al 10-lea. Sigur. Dar el, când regele i-a cerut să facă armistițiul imediat, a spus: nu pot să fac acest armistițiu până nu am acest răspuns de la Berlin. Pentru că el nu l-a iluzionat. El nu l-ar fi obținut niciodată, se agăța de o himeră. Da, Hitler niciodată n-ar fi acceptat așa ceva. Stalin știa foarte bine lucrul ăsta și, din păcate pentru noi, Stalin a fost mai inteligent în acel moment decât Antonescu. Problema care se pune este: rămâne Antonescu astăzi un model? Inevitabil ajungem la problemă. Dar noi discutăm despre condamnarea lui ca și criminal de război. Dar tot a plecat, să nu ne ascundem în fund, de unde a plecat problema. Problema a plecat de la această beție a aniversărilor și a ridicărilor de busturi și de statui. De aici a plecat și reacția... Da, e o meserie pragmatică. Se morta ciment și se ridică statuia. V-am întrerupt. Eu asta vreau să spun în final, că totuși... Păi nu în final, că vreau să mai pun o întrebare. Foarte bine. Nu, în finalul intervenției mele. Bun. Publicitate și după aceea finalul intervențiilor dumneavoastră.
Bisteți câștigă cu Bonux. Trimite codul de bare de la orice pachet de Bonux și poți câștiga unul dintre cele 180 de carduri ale cumpărătorului Bisteți plus marele premiu, cardul de 150 de milioane de lei. Bonux, detergentul celor care știu să câștige. Acum pielea ta poate fi la fel de fină ca mătasea. O cremă consistentă și delicată, ce se absorbe rapid în piele pentru hidratare activă. Pentru o piele fină, ca mătasea. Noul Dove Body Silk. Acum există un deodorant de-a cărui prospețime te poți bucura în orice moment al zilei. De dimineață și până seara. Nivea Deo Spray. Îngrijire eficientă pentru întreaga zi. Ho, ho, ho! Oprește-te! Decembrie Sibiu, cel mai puternic turneu de fotbal în sală. Cupa Stalinskaya. Dinamo, Rapid, Oțelul, FCM Bacău, Sportul, FC Baia Mare, Gloria Bistrița și Național luptă pentru marele premiu de 20.000 de dolari. Cupa Stalinskaya, numai la Antena 1. Stalinskaya, pentru cei puternici. Vino și tu să-ți iei premiul de la Jurnalul Național. În decembrie poți câștiga mobilier complet pentru casa ta, plus un aragaz indesit, un aspirator Philips, o combină frigorifică și o mașină de spălat Whirlpool. Surprizele nu se opresc aici. Cu Garone câștigi 5 premii, 5 salarii de 300 de dolari pe lună pentru tot anul 2002, trimitând talonul și două capace de la oricare din produsele Garone. În plus, OmniaSib îți oferă 20 de asigurări de locuință, siguranța căminului tău, pentru siguranța familiei tale. În decembrie, Jurnalul Național e plin cu premii. Detalii în ziar. Hei, tu! Ce vrei? Formula. Unde-i formula? Dacă a luat-o... Deci ai formula. Bărbații transpiră cu până la 50% mai mult decât femeile. De aceea noua formulă Rexona cu microminerale este atât de căutată. Nou. Rexona for men. Eficiența la masculin. Am auzit. 153 de kilobits pe secundă. Și? Cum și? 153 de kilobits pe secundă transfer de date. E rapid, cred. Dacă spun ei, stai puțin, am un e-mail. Zap Mobile. Expect more. Ultima parte a emisiunii noastre, concluziile la această dezbatere despre Antonescu. Domnule Pahar, aveți cuvântul. Spuneam că înălțătorii de statui au luat-o înaintea istoricilor, dar cred că la fel de grav e atunci când politicienii o iau înaintea istoricilor.
Eu cred că domnul Năstase ar fi făcut mai bine dacă în America ar fi spus ceva de genul acesta. Domnilor, după cum știți, Antonescu a fost condamnat de un tribunal pe care și dumneavoastră îl considerați, trebuie să-l considerați ilegitim, pentru că era un tribunal impus de ruși. Așa. Noi vă putem asigura că vom rejudeca acest dosar cu toate documentele care există pe masă și vom ajunge la o concluzie în legătură cu vinovățiile și nevinovățiile lui Antonescu. În lumina acestor concluzii vom acționa și dacă se va dovedi și există documente în legătură cu asta, că trebuie acționat făcându-se o lege pentru oprirea acestor statui, atunci vom face o asemenea lege. Pentru că a accepta, după părerea mea, eu cred că România nu își poate permite și deja guvernanții noștri și-au permis prea mult, zic eu, acceptând, consimțind și tacit și aproape direct și servil într-un anume mod că România este a treia vinovată de Holocaust, ceea ce contravine perfect, total realității. Realității. Da. Domnule Cioreanu. Da, în mare parte de acord cu domnul Paller. Mai puțin totuși această promisiune pe care cred că premierul Năstase nu putea să o ia la Washington referitoare la deschiderea unui proces. Mă tem că în virtutea comportamentului său, Antonescu, care a fost judecat de un tribunal, dar a cărui sentință rămâne încă valabilă până în momentul în care procesul se va rejudeca, spuneam că acest Antonescu sau acel Antonescu ar fi fost din păcate sau din fericire, la fel condamnat și de american dacă era judecat. Caracterul sovietic sau caracterul impus sovietic al tribunalului n-a schimbat foarte mult din datele problemei. Antonescu a rămas până în ultima lui clipă politică un aliat al lui Hitler și cred că ar fi fost judecat din această perspectivă. În al doilea rând și ideea cu care termin, cred că avem suficient de mulți oameni care nu au statui în această țară. Antonescu poate ar fi undeva pe lista asta, în virtutea numai a iubirii lui față de patrie, dar nu și din alte motive. Și atâta vreme cât pe lista asta sunt intelectuali, scriitori, profesori... Ei, avem și altele. Am văzut statuia de știință, turc, de pildă, în fața Teatrului Majestic. Oameni de știință care nu au statui, în niciun caz nu înțeleg un astfel de statuie pentru Antonescu oferit ca model. Că sunt de acord cu dreptul veteranilor de a se gândi la el cu nostalgie, este altceva. Într-adevăr, cei care au luptat sub conducerea lui au dreptul moral de a o face, de a-l omagia astăzi. Dar nu sunt în niciun caz de acord cu confiscarea lui de o duzină de oameni pe care în mare parte îi știm foarte bine și care sunt legați de decenii sau de o amintire a unui regim autoritar, ceva mai ceaușeștiană decât antoneștiană, ceva mai legați de Ceaușescu, îl regretă pe Ceaușescu omagiindu-l pe Antonescu și cred că din punctul ăsta de vedere omagile aduse de către acești oameni lui Antonescu sunt un afront la adresa democrației. Domnule Constantin Ion. Eu vreau să îmi rezum poziția în trei puncte. Primul punct, cred că trebuie să renunțăm de a vedea cel de-al doilea război mondial cu ochelarii învingătorilor. Pentru că eu nu voi înțelege niciodată de ce alianța cu Stalin e mai puțin de reproșat decât alianța cu Hitler. Este vreo deosebire între Hitler și Stalin? Este vreo deosebire între totalitarismul de extremă dreaptă și totalitarismul de extremă stângă? Este mai vinovat Antonescu că s-a aliat cu Hitler decât Churchill și Roosevelt că s-au aliat cu Stalin? Deci acesta este primul punct pe care vreau să-l subliniez. Al doilea, cred că cercetările trebuie continuate și în această problemă a cifrelor trebuie investigat foarte serios. Această problemă a numărului evreilor uciși. Sigur, a numărul celor uciși. Din păcate, la noi, puțini telespectatori știu, dar în 1992 sau 93 s-a început tipărirea unei colecții de documente din arhivele militare privind tocmai această problemă a măsurilor represive luate de Antonescu împotriva populației evreiești. Și după ce s-a anunțat public lansarea acestui volum, cu o zi înainte s-a anulat această lansare și întreg tirajul a dispărut. Prin urmare, aceste imixtiuni ale factorului politic în cercetarea istorică, aceste imixtiuni sunt profund nocive.
Și al treilea punct care vreau să-l spun este că, recunoscând laturile nu criticabile, dar de-a dreptul condamnabile din activitatea mareșalului Antonescu, cum este această politică pe care a dus-o față de evrei și de țigani, nu se poate contesta faptul că Antonescu este singurul om politic român care și-a pus problema după 1940 să refacă România Mare. Că mijloacele, politica cu care a încercat să obțină acest obiectiv a avut greșeli, a avut naivități, este incontestabil, dar acesta este un obiectiv care, cred eu, trebuie să rămână în conștiința românească. Și eu nu mă sfiesc să declar aici, în fața telespectatorilor, că eu mă identific cu acest obiectiv. Eu, ca istoric român, doresc să revăd România Mare refăcută în frontierele ei de acum 83 de ani. Bun, mulțumesc domnilor pentru participarea în această seară. Emisiunea noastră se încheie aici. Ne vedem din nou mâine. Până atunci, vă spun ca de obicei, țineți aproape.